Salutare tuturor! Am întrerupt filmarea din cauza că aveam de asta, cum se cheamă, aveam publicitate. Mi-am făcut o nouă hartă de Minecraft. Nu știți că nu prea sunt expert în Minecraft, dar că am făcut o hartă singur pe survival și uitați ce casă am făcut. Aici cred că mai țineți minte că am ars feluri de chestii. Ăsta va pușca lângă mine și nu vreau. Oh my god. Opa, asta chiar îmi dă publicitate. Aparent o trebuie să ies și să intru înapoi. Așa faceți cu mine, nu? Uai, trebuie de aici. La urgent. Veni casa mea. Ia de aici. Nu. Nu vă mai luați de mine. O să mergem în casă. O să mai mergem acolo sus. Acolo mi-am făcut eu o cămăruță, acolo unde sunt vacile și alea. Pentru că acolo o să tai eu vacile și aici o să fac, nu vă întrebați de ce tai vaci și nu. Okay, what's up, Chaos? Că numai publicitate îmi dă. Ce trebuie să fac eu? Să nu mai îmi dea publicități, uitați. Uitați. Să ieși și să intru înapoi. Asta este o bajocură, băieți. De treabă. Numai publicități mai îmi dă. De nu-mi descarc eu Minecraft normal și pe ăsta, știi cum îl delitez? Pac, țac. Mai 38 de lei. Nu vrea. Dar ce căutați la mine pe casă ziua? Eu nu mai înțeleg nimic, da? Nu-mi place să am astea la mine. Așa că o să plec la mine. Deci am făcut foarte mult pentru casa asta. Deci am dat foarte multe chestii. Și dacă e tot noapte, o să mergem să ne punem la somn. Dar nu mai spun ceva, așa că la mulți ani, pentru că este Revelionul. Și da. Bă, băieți. Deci, uitați-vă un pic la treaba asta. Îmi dă publicități în continuare. Mai multe publicități îmi dă decât să mă uit să mă joc pe jocul ăsta. Deci eu nu mai zbor, băieți. Scrieți-mi în comentarii cum să-mi descarc Minecraft normal. Pe Happy Mode am încercat, dar și că nu mai... Dacă îl descarc, trebuie să-i dau actualizare și că nu mai merge. Apoi nu știu de ce. Aici am continuat cu de-asta, că n-am mai avut blocuri de-astea. Și... oricum nu știu cum mi-a reușit. Ha. Să fac 100 de publicități. Haide să mergem astăzi la explorare, pentru că nu mai este nicio de asta, nu mai este nicio treabă. Și o să mergem la explorat. Bine că nu mai este noapte și de seară ne întoarcem cât de repede putem acasă. Pentru că nu vreau să-mi rătăcesc toată asta. Și uitați, băieți! Uitați ce mă enervează! Na. Bă, băieți, deci intru la setări în momentul ăsta. Ce să fac ori să nu mă îndee publicitate? Scrieți-mi în comentarii. Ce mai îmi dă încă o publicitate. Să vedeți cum îmi descarc eu Minecraft real. M-au nebunit cu publicitățile. Deja s-a făcut și noapte. Sau vreme. Acum vin skeletonii. Ziua asta.
M-am făcut aici niște stări. Să pot să cobor jos, că nu vreau să mă duc. Bă, câine micu. Aici am. Cum te bat? Era cam agresiv și mi-a plăcut. Doamne, băieți. Hai. Deci am strâns. Nu m-am făcut casa într-un sat. Nici n-am umblat în sat de rezat. Am să-l explorez. Dar nu am fost asta video bună. Dar să mă duc să stăt aici în această bună. Opa, lemne. Foarte bună. Gen, pentru casă să mă fac ceva mereu. Ceea ce... Bă, deja au apărut scheletonul. Uite aici de scheleton. Au apărut deja. Nu știu, băieți, ce s-a întâmplat, dar... Unde sunt scheletonul? Nu mai caudat. Că nu mai vine la mine. Că de mai vine dată... Iau sabia, nu. Și nu-i cam wow. Înțelegeți? Dar pentru ce să mai fac eu cu 3 la mine? Ce să mai fac cu ele, că nu mai înțeleg? Nu mai înțeleg absolut nimic. Pentru ce? Scrieți un comentariu. Nu. Bum, bum, bum. Nu văd aici. Ce v-am făcut aici? Uite. Dar de ce mai bine știu de aia am lăsat așa. Uitați ce mai am aici. Vizionare. Am venit de acasă că m-a apucat noaptea. Asta e un ca așa de zi. Zile cu multe. Aici ai hornul, care poți să-i deschizi. Hornul ăsta. Nu l-a deschis. Soluția asta. Și aici. Așa. Aici mai avem o vizionare, băgăm mai sus. Aici avem mai bine să punem una treabă cu rostul asta. Vizionări cu de-aia. Aici am săpat pentru că să se iau un pic de așa. Pentru că nu sunt pe aici, știți? Că dacă nu săpăm, nu mai putem să fac aici. Deci am vrut. Dați am de publicitate. Hai, scheletonule.
E și interesante publicitățile. Ciao, ce așa. Doamne. De mai îmi dau publicitate. Nu știu cum să fac. Cred că mă duc în vedere aici de foarte mult. Ia un pic aici. Atunci, dacă ies, o să o fac afară. Are care înseamnă foc. Bă, mă ard! Ajutor! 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 Ce ajutor de aici? Deci nu arată cum e telefonul de dispare. Am revenit. Gata, am revenit. I-am lăsat. Bun, băieți, deci am luat uneltele. Așa arată. Acum o să plecăm. Uite-te. Ia de la de mamă. Imediat o să dăm cu tabe. Deci o dăm artificial. Uite ce n-am nimic, da? Bă, băieți, vreau să-mi scrieți în comentarii ce fac aici în locul ăsta acolo, că eu să știu aici. Bun, băieți. O să sap un pic pentru biscuit. Vă întrebați pentru ce? Da, pentru ceva. Va trebui un pic de nisip. Un pachet. Halare. Rumi, gata. Cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Menina safadinha, vai reconhecer esse vai. Quer Arde-me. E greu. Nu mă greu. Mersi. O să fie foarte mult. Mersi, dar sper să nu ajung. Așa. Bun, deci după cum ziceam, îmi trebuie un pic de nisip. Nu-mi prea place. Doar pentru mine să fac. Acum nu mai pot că e noapte. Da. Este foarte greu pe gratis. Faci casă.
fac un rost după. Dar nu s-a oprit asta. Oh my god. Îmi plac ăștia. Vă sper că nu-i speriază și sunt casă. Hai de aici, mă. Urâtule. Aici poți? Nu mai găsi așa ceva. Dar nu vreau să-mi poftă fix în... Ăsta nu. În regat. În palat. În palat. Ca un fel de căsuță. Glumă, este casă. Este o vilă cumva. Da, camere. Deci fii atent aici ce vreau să fac. Dacă eu am aici în ăsta. Ce fac? Vedeți ce nu suport? Nici nu cumpărăm calculator. Fac pe calculator tot. Pe ăsta nu pot să fac nimic. Bun băieți, am revenit, am făcut cam așa. Cam așa se mă cadă. Bun băieți, cam acesta a fost și cu videoclipul de azi. Îmi pare rău. Să vă las, pa, pa. O să mai facem cu Minecraft-ul videoclipul și asta este tot videoclipul pentru că pa, pa.